Preoții cei mai de seamă și cu mulți dintre iudei, lui Pilat strigau cu toții, acuzând fără temei pe un om ce sta în picioare, ca și Daniel între lei. Acuzat, dar fără vină, răstignește-l! Strigau ei. Erau mulți în încăpere, îi știam de câțiva ani, cunoșteau cu toți Scriptura, dar acum acuzau chiar pe cel ce avea să vină să răscumpere din morți cel ce viața avea să ofere. Răstignește-l! Strigau toți în smerenia lui, judecata i-a fost luată în smerenia lui, n-a deschis gura deloc. În smerenia lui, ca un miel în fața morții, a primit-o sânda crucii, s-a făcut un muritor. În smerenia lui, e rege al tuturor. De vrei să trăiești ca Iisus, dragă frate, vei primi multe lovituri în coastă de la cei ce spun că-ți vii. Ce-ai să faci când întreg iadul în picioare s-a sculat? Să te acuză fără vină, vei putea atunci răbda. Căci în smerenia lui, judecata i-a fost luată. În smerenia lui, n-a deschis gura deloc. În smerenia lui, ca un miel în fața morții, a primit-o sânda crucii, s-a făcut un muritor. În smerenia lui, e rege al regilor. S-a făcut ascultător, s-a lăsat chiar și să moară, de aceea Dumnezeu l-a înălțat nespus de mult și i-a dat un măreț nume, mai presus de orice nume, ca un soare fără apus, ca numele lui Iisus. Să se aplece orice genunchi, orice frunte să se închine, orice limbă să afirme că împărat este Iisus. Să se aplece orice genunchi, pe pământ și sub pământ, și din cerul să se strige că împărat este Iisus. Căci în smerenia lui, judecata i-a fost luată. În smerenia lui, n-a deschis gura deloc. În smerenia lui, ca un miel în fața morții, a primit-o sânda crucii, s-a făcut un muritor. În smerenia lui, el regea regilor. În smerenia lui, el regea regilor.